La lume, fraților, sunt Corlățeanu Ciprian, sunt momentan la Centru de Îngrijire și Asistență de Lău. Aș dori să fac o înregistrare, să vă spun că astea sunt niște locuri de blestem, niște locuri foarte grele, o viață foarte grea de trăit, este foarte greu de supraviețuit aici. Aici n-ai libertate decât în curte, la vale nu poți să cobori pentru că ești în căruț, n-ai voie. Deci vreau să vă spun că mâncarea e aceeași repetitivă, un fel de carne cu un gust închis așa, expirat, și toate alimentele sunt așa. Deci ca conducere de aici, de la comună, de la Delenie, o domnișoară și că sunt așa și niște doamne de pe la țară proveniente, deci tot o doamnă de aici, de un oraș asta, își bate joc de viața noastră, deci ne ține într-o pedeapsă aici, continuu. Nu avem la ce trăi, nu avem la ce spera ziua de mâine. Deci noi ne se îngreuiază viața ca să decedăm. Deci sunt foarte mulți care mor. Azi o mai murit încă cineva. Moare tot timpul aici. Deci treptat, eu mă bucur că am laptop, că am astea, mă informez, mă uit pe arta lumii, pe arta la toți, la toate, dar cu ăștia cu numai că te duc la Socola și altceva nu știu ce să facă din ăștia pe care îi găsești așa și asta, le să zice sistemul lor că ei sunt cu spitalele lor, cu poliția lor, cu toate astea, cu învățătorii lor, cu profesorii lor, cu... Ce ne dau ăștia nouă ca să așa? Ne dau un șut în fund și merge și luați-vă, dacă aveți de unde să luați. Că ei se îmbulzesc acolo la grămadă în ministerii, în astea, în ce zic ei, și ei acolo trăiesc și de acolo supraviețuiesc. Deci ei au plinul făcut și noi suntem... Da. Ca gândire pozitiv, să gândești pozitiv, cât să gândești pozitiv. Eu deja împlinesc 31 de ani, deci mă uit la televizor, vreau să văd ceva frumos, vreau să văd ceva pozitiv. Din moment ce nu-mi permit un căruț electric să meargă cum merg aia în străinătate, merg la plimbare, se deplasează, n-au picioare, înțeleg, am paralizie, dacă am paralizie, de acum ce? N-am dreptul la viață sau ce? În mintea mea, în creierul meu, nu circulă ce am făcut în viața mea sau cum, sau nu reprezint nimic. Ăștia sunt deci nu știu, eu, opinia mea și părerea mea, m-am informat aici pe internet și că există și poarta iadului și astea, și a să ajung în iad. Și ultima soluție, deci este o pedeapsă pentru răufăcătorii din lumea asta care își bat joc și nu fac altceva decât să-și bată joc. Da. Ce să mai zic, fraților, na. Te agăți de muzică, te agăți de Salam, de Florin Salam, de Minunatul, de aia toți, de care, de Guță, de ăștia. Cât poți să te agăți? Cât? Că la un moment dat e repetitiv, e o pedeapsă și asta. Și ca ocupație omului îi trebuie spațiu, îi trebuie, deci el trebuie să aibă posibilități ca să-și trăiască viața, să facă ce dorește în viață, să fie liber în primul rând. Și astea, da, uitați-l, ăla e debil mental, săracul, el așa trăiește. Atât, deci eu nu pot să concep după o gândire asemenea probleme.
Și salut pe toată lumea care mă cunoaște și ce vreau să zic, multe nu sunt de făcut, pentru că oricât ar spune și oricât ar face, lumea n-a să aibă ajunsuri niciodată, deci lumea n-a să fie mulțumită pentru nimic. Deci mai mult de 50% este rău, fraților. Mai mult de 50% este rău. Deci să facem să fie bine. Când o fi bine, atunci, da. Dacă o mai exista vreun bine vreodată, deci sperăm și tot ce putem să facem este speranța. Da. Ascultam o melodie aici pe laptop și le pun repetate, așa trece și o zi întreagă. Să treacă cât mai repede perioada neagră și poate o să fie mai bine, poate o să fie altfel, nu știu, deci stai, încremenește timpul și astea, ăștia așteaptă să mor ca să-ți ia banii de pe mormântare și alea. Ăștia cu asta trăiesc, ăștia sunt, aici vin aici ca să ia aici bani, să ia din toate. Deci pentru astea sunt locurile astea. Astea sunt locuri cu blestem, oameni buni. Deci aici nu-i de trăit, deci aici ca să stai aici și să suferi și atâta să faci altceva, să nu poți să te bucuri tu de nimic în viață. Deci v-am spus, azilul este un iad de pe fața pământului. Da. Bine, oameni buni. Salutare la... Na, eu știu ce să zic altceva. E greu când ai o boală și aia și n-ai nicio posibilitate. Este greu, dar mintea ți-e așa și totuși, na, te uiți și vezi ce-ți faci altceva. Vezi și te boldești. Bine, doamne, oameni buni.